Ciao! Salutare și bine ați venit la un nou clip în care pacientul a supraviețuit. Nu e clăpată? Nu. Ideea e că prima dată s-a făcut testul de fisuri, a scăpat, după care s-a aplanat, s-au schimbat simeringurile, s-a făcut tot ce trebuie, dar nu schimbai simeringurile dacă era fisurat. Deci a scăpat. Chiula asta s-a făcut la băieții de la Stenbeck, care tocmai ne-au anunțat că își caută și oameni. Deci aveți numărul de telefon aici, caută și strungari, caută și muncitori necalificați. Deci și ucenici care vor să învețe și așa. Știți foarte bine deja că noi ne luăm absolut toate sculele de la Gebo, prețurile sunt blană, gama e super mare. La finalul clipului o să avem parte din nou de un concurs cu set de șurubelnițe și cu organizatoare. Stați până la finalul clipului. De curiozitate. Ai cum să-l măsori? Față de unul vechi? Deci 181,7 Ala nou. Da. Și aici am 182,3. Ok, deci e în jur de 1 mm. Diferență de alungire. Da. Din cauza asta nu e recomandat să le pui pe aceleași. Clar se pot măsura înainte, unele se pot refolosi, dar se riscă foarte mult. Și pentru un set de șuruburi care e accesibil, are rost. Deja uns? Da. Deci cât e primul? Prima strângere e de 17 Newton. De apropiat. Da. Și după aia? Următoarea e de 40 și după aia sunt 3 strângeri de 90 de grade. Aoleu. Deci eu stau aici o jumătate de oră. O jumătate de oră stau aici. Gata, da? Acum câte grade trebuie? 90. 90. De 3 ori. Da, de 3 ori între 85 și 95 de grade. Cu intervale de timp sau au pauze între Fără interval de timp. Păi de ce nu dai direct 27? Da, Costi, așa e. Aduni Newton, grade și toate alea și strângi așa. Din prima. Bagi pistolul și... Gata, da? Hai!
explicați? Da. M-a ajutat colegul meu, Costi. Costică? Costică, da. Avem aici un ansamblu de chestii pe care nu le vezi foarte des, mai ales astea. De fapt ăsta nu le vezi. Colbutorii dubli, da. Explică și tu la oameni, și la mine, și la Alin, care e oricum hater că la Passat n-are. La Passat, în primul rând, sunt 8, toți, dar n-are. N-are deci. Nu, n-are Nu, pe să de la rup știu. supape. Așa, și mie mi-a explicat de dimineață. Am înțeles. Deci eu știu. Costi, știi? I-am explicat și lui de dimineață, dar nu mai știe. Posibil. Eu acum am venit. A uitat. Ce? Ai o bucată de tachet de desubt. Ăsta? Da, care este un tachet hidraulic. Hidraulic, da? Se încarcă cu ulei, îl ține la o anumită înălțime Ok. și în momentul în care cama apasă pe culbutor, deschide supapa. Când trece și ajunge gen la partea rotundă, nu mai e cu camă, gen nu mai are vârful camei, se ridică înapoi. Asta e sistemul gen de bază. Culbutorul ăsta dublu e o chestie, nu știu dacă a implementat-o Mazda exact, dar n-am văzut-o decât la ei. Au implementat un sistem numit IDEVA, care în momentul admisiei, gen în momentul în care pistonul pleacă de la punctul mort superior, pentru început de cursă. În momentul ăla se deschid supapele de admisie ca să tragă aer. Adică astea. Partea asta, da, de admisie. A deschis supapele de admisie și undeva mai jos de jumătatea cursei se deschide și o supapă de evacuare. Adică 1, exact- 2, 3, 4 supape de evacuare. Exact unde este culbutorul dublu. În momentul în care se deschide o supapă de evacuare, datorită back pressure-ului, presiunii din evacuare, se întoarce o bucățică mică de gaze, intră înapoi în cilindru. Sistemul ăsta l-au implementat strict pentru pornirea la rece și unde sunt temperaturi foarte scăzute. O să-ți arăt imediat, un pic mai încolo, când pornim mașina, cât timp e în cold start, mașina are un bec aprins în bord. O bărcuță din aia care plutește pe albastru. Atunci e în cold start. În momentul respectiv, nu știu dacă ți-am zis data trecută, este aici un regulator de presiune ulei. Da. Ăsta deschide și închide un canal de presiune. În momentul în care e deschis canalul de presiune de ulei de aici, este fix pentru tachet și pentru culbutorul ăsta. Are un orificiu pe care îl focalizez eu. Da. Și prin orificiul ăsta unde intră? Se unește cu orificiul de aici? Cu un orificiu. Da. Dânsa intră în trânsa. Da. În momentul în care circuitul de presiune de ulei de aici este deschis, îmi acționează înăuntru lui, fix aici unde se vede că are o siguranță. Deci acolo, da. Da? Are un pin de blocare. Ok. În momentul în care am presiune în culbutor, nu mă mai lasă să fac chestia asta. Eu în momentul ăsta pot să apăs mijlocul cu mâna. Pinul de blocare îl blochează și se apasă complet. Ca să și înțelegeți cum se întâmplă lucrul ăsta. Asta e arborile, da? Astea sunt pentru camele duble. Astea sunt pentru culbutorii dubli, de fapt. Și dacă te uiți, aici este pur și simplu o... Unde e? Uite aici. Aici este pur și simplu o camă de evacuare normală. E la același nivel cu asta. Dar dacă îl mai rotim un pic, se mai vede aici o teșitură. Fix asta e teșitura care îți deschide supapa în timpul admisiei. Tu ai supapele deschise pe admisie și teșitura asta îți deschide foarte puțin supapa de evacuare ca să se întoarcă o parte din gaze înapoi în cilindru. Ea tot timpul acționează, dar... Acționează tot timpul, dar îmi apasă pe supapă doar în momentul în care am circuitul de ulei aici deschis. Dacă e circuitul închis, doar îmi apasă pe arc aici și după cum vezi nu se întâmplă nimic. Doar se apasă mijlocul și atât. Și după cum am zis, sistemul ăsta a fost implementat pentru pornirile la temperaturi foarte scăzute, dar funcționează și după ce s-a încălzit mașina, după 3000 de rotații pe minut. Îl ajută pentru noxe foarte mult și la rece îl ajută să încălzească mult mai ușor, adică
ajută explozia să fie mai rotundă, să fie mai completă, să zic așa. Mai am o întrebare. Da. Asta are 150 de cai. Am văzut că mai e unul de 175. Da. Diferența de soft? Da, atât. Motorul e identic, piese identice, tot e identic. Doar softul diferent între ele, atât. Da. În mod normal, acum trebuie să pună axele. Ar trebui. Dar așteptăm să vină una nouă ca să o punem și vedem după aia mai departe. Aia de evacuare. Da. Pentru că V-am zis în clipul trecut o chestie legată de o problemă de-a lor cunoscută. Majoritatea au avut rechemări în service pentru chestia asta și s-a scos un kit de reparație pentru ele, adică s-au modificat materialele. Din simplu fapt că cama atacă aici, lateral, gen culbutorul ca să deschidă supapa. Culbutorii sunt de un material mai tare decât arborile de evacuare. Fiind mai tare, o să mănânce din came. Și nu o să mai poată să mai apese gen pe culbutor să deschidă supapa cum trebuie. Gen cum e aici. Cred că așa o să se vadă cel mai bine diferența. Ca să se vadă canalele, gen. da. Deci asta e Astea se pot face și din cauza presiunii de ulei insuficientă normală. și una normală, gen așa. Deci așa e normală. Și așa e nasolică. Da, uzura asta se poate face și din cauza uleiului neconform, să zic așa, sau neschimbat la timp, sau o presiune de ulei mai slabă decât ar trebui. Uzura e pe cama numărul 3, de la pistonul 3. Oarecum e cea mai îndepărtată, aproape de cea mai îndepărtată, gen 4 fiind partea finală de ungere, e aproape, dar 4 arată ok. Deci mai degrabă aș merge pe problema lor de fabricare. Da, ideea e că Mazda citește foarte des un cod de eroare, și adică P0101, care se referă la debitmetru de aer. Când apare eroarea aia, sunt foarte multe chestii de verificat și foarte multe posibilități. Una dintre ele e uzura asta, a doua, tacheții care nu mai țin presiune în ei, a treia, admisie infundată, a patra, bănuțul de la turbo sau chiar turbina în sine. Există și a cincea, debitmetru, mai rar să fie debitmetru de vină. Sunt 5 momentan care mi-au venit acum în minte așa, că a întrebat Alin. De asta e un pic tricky și de fiecare dată când apare codul respectiv de eroare, există șansa să fie mai multe defecte în mașină, începând de la admisii. Cam aia ăla ar fi principalul. Și dacă tot am ajuns la partea cu admisia, că tu că te-ai întors cu spatele ca să editezi o chestie, eu am făcut puțin curat. Asta era în admisie. Și asta nu-i de la soba aia de acolo. Am curățat și soba de curând, dar nu-i de acolo, e din admisii. Gen. E mult. Treaba cu admisia fundată era destul de aproape. Da. Urma. Da. Știi că ți-am arătat canalul de la EGR? Ăla e canalul de la EGR, cum ar trebui să arate el, comparativ cu ce era înainte. Da. Aici la fel altceva. Treia chestii. Da, cum arată acum față de ce înfundătură era. Da. Este senzorul ăla de presiune evacuare? Da. Ăla e senzorul, da? E diferența mare între ăsta și celălalt. Da. Așa se vedea senzorul vechi și ăsta nu este un pic altfel. Și Un furtun nou care e mai scurt și alte cleme de prindere. Gen, se schimbă câteva chestii. Lamela asta se prinde pe capacul de culbutori așa și ăsta vechi venea fix aici, așa, prins. La ăsta nou s-a schimbat lamela, gen o să vină lamela asta și la fel vine senzorul prins așa și deasupra lui o să vină fix asta, așa, prins. Da, că e... Ca să-l țină fix, da. Deci vine un kit complet. Cuprindere, senzor, furtunul care e mai scurt, șuruburi și colierele.
și pe lângă asta alt cablaj, pentru că diferă mufa. Și are o adaptare făcută de la mufa veche la mufa nouă. Solenoidul, ziceam mai devreme, reglează presiunea de ulei. Asta e. E electronic, e comandat de calculator. Când i-a zis calculatorul că bă, e frig afară, la rece își face treaba. Între 15 și 20 și am ales un 17 jumate. Ce vorbe? Wow! Asta e pentru softul la power putere, nu? Mamă! Vezi? Came, întregi. Deci așa trebuie să arate. Da. Fără tunci pe aici și pe aici. Fără. Să vedem. Eu în momentul ăsta o să pun axele și gen o să se deschidă niște săpape și vreau să fie cât mai aproape de mijloc. Toate. Ca să poată să deschidă cum vor ele. Și după aia când o să pun la punct, o să fie pistonul în sus, clar, dar până atunci... Ca să înțeleagă uleiul schimbat la timp. Opa! Kitul de reparație vine împreună cu asta. Și câți ani de materiale? Astea sunt alte materiale. Semne. 2 cu 1. Și cât ziceam? Că sunt numerotate? Asta este exhaust 4. E cu 2 strângeri? Cât și cât? 6 și 11. Oh. Asta e una bucată pompă de ulei O parte. aici. Și ăștia sunt arbori de echilibrare. Balansier, cum se numește. Balansieze. Și ăsta e nou. Sorbul. Sorbul, da, e nou, da. Dacă îl tragem așa într-o parte, o să vezi aici 2 canale de ungere. Da.
care se cuplează cu astea două canale de aici. Ele acolo au două o-ring-uri. Asta e un o-ring. Și el vine fix pus aici, așa. Așa. Unul și încă unul. Mai apare din când în când, din diferite probleme, martor de presiune de ulei. Asta e un motiv. O-ring-urile astea două, dacă s-au tasat complet și pierd presiune pe lângă ele, apare martor în bord, instant. Cealaltă cu sorbul, la fel, ți-am zis, din cauza injectorilor și așa. Cam atât. E de avut în vedere și chestia asta. Adică de fiecare dată când, nu știu, dacă se schimbă sorbul, se schimbe și alea două o-ring-uri, neapărat. Sunt probleme. Nu e neapărat să fie din cauza sorbului sau doar din cauza sorbului, e posibil să fie și de acolo. Și chiar dacă pui sorb nou și cureți tot sistemul de ungere, e posibil să apară în continuare eroarea și să nu știi de unde. Ca și semne, am două puncte aici, care vin cu astea două de pe lanț. Și mai am aici două puncte, care vin cu primele două, gen astea două de aici. Mai există un model de lanț, gen l-am întâlnit la unele mașini, cu un singur punct aici și cu un singur punct aici. Și genul o să cadă punctul de aici cu zala și punctul de aici fix între două zale. Că gen o să fie punctul undeva în mijloc și putea să fie fix între două zale. Am găsit și modelul ăla de lanț. În cazul în care ai balansierii legați acolo. Întotdeauna la Mazda o să ai balansieri legați. Nu, dacă mai sunt și alte, că s-a mai discutat pe clipuri, că domne, că pompa de ulei nu se pune la punct. Depinde, dacă ai balansieri prinși pe pompă, da, clar trebuie puse la punct. Da, dar dacă e o pompă cum e la BMW, la M47, Aia, da, o pui cum vrei. o pui cum cade. Și după ce ai pus ăsta la semn, poți să-i pui și pinionul deasupra, că nu te mai interesează. Că așa nu vezi semnele după aia, dacă îl pui înainte. Asta a fost distribuția de Mazda. Și întinzătorul ăsta e cu arc, nu? Înăuntru, pe lângă... Pe lângă Ulei. ulei, da. Și când e la pornire, dacă nu are presiune de ulei, trebuie să țină arcul? Da. E suficient de puternic încât să țină arcul. Bine. În momentul ăsta, că e nou. Dacă puneam unul vechi, Ăla de l-am scos. ăla de l-am scos era foarte, foarte moale. Cam ca domnul de aici. Bă, pui întrebări în continuu. Băi, au existat mai multe comentarii de-a lungul timpului care spun că Rareș vorbește prea mult sau vorbește în plus. Ideea e super simplă, odată pentru totdeauna. Dragoș, ca și mecanic, tot ceea ce face el aici, în mintea lui, e logic. Pentru că, pe lângă faptul că a mai făcut de o grămadă de ori, el n-ar avea de ce să povestească ce face. Pentru că îi merge mâna și n-are de ce să zică pun asta pentru că el știe de ce pune. Rareș, adică el care e pe partea cealaltă a camerei, vă reprezintă pe voi. El, în momentul în care întreabă de ce pui aia acolo, practic e ca să ajungă la voi informația. Așa că ăsta e rolul lui, pe lângă cel de filmare, are și spor de întrebări, cu cât pune mai multe întrebări. Iar ăsta însă ghicesc, 10 Newton. Nu? 11. Nu cred. Mazda lucrează cu 11 și cu 26. Foarte, foarte mult. Tot ce vezi șuruburi cu cap de 8 sunt 11. Și mai ai două cu cap de 10 care sunt 26. Ok? Astea sunt cuplurile de la distribuție. Mai ai aici 140 de newtoni Aia mai ales, nu? și aici încă 140 de newtoni. Ok. Deci, Și s-a finalizat distribuția. Sunt foarte
ușoare, să zic așa. E greu să ajungi la ele, dar restul sunt ușoare. Fac. Au plecat și a plecat și asta. Ghici strângerile are și. 11. Am început să fim un Mazda acolo, nu? Și pe astea au probleme. Tot așa o parte din ele au avut rechemare în serviciu. Și gen, se schimba, există tot așa o închide reparații pompă vacuum și vine un alt model de pompă de vacuum. Da, când îți luai Mazda 6 de asta, mai și foloseai mașina sau era doar... Doar ca să o aduc la reprezentanță. Interiorul e 8 și se strânge într-o anumită ordine și exteriorul e 7. Serios? În Newton metru diferență. A plecat 2, da? A plecat 2. A plecat 2. Deci aș înțelege cupul de strângere 2. Fii atent ce fac acum. Ăștia sunt 90 Da, da, ia vezi și direcția. de desfăcut. Șurubul ăla ca idee așa rămâne. Nu mă mai ating de el.
Ce setul cu 2? Ești acolo. Gata. Deci care e faza cu... Au un cuplu de strângere un pic mai special și e de recomandat să se strângă așa. Brida asta de aici, care apasă pe injector, dacă vii pe partea asta, o să vezi că nu e o bridă dreaptă, ci e un pic curbată. Da, da. Ca suspensia pe foi. Șurubul ăsta pe care l-am strâns 2 N și după aia l-am desfăcut 90 de grade, e doar de ghidaj oarecum, gen să-i alegi punctul 0 de aici. Și ăsta de fapt apasă pe injector și îl ține strâns, care se strânge la fel special, 2 N și după aia 230 de grade. E valabil pentru toate, e foarte important pentru că mașina având probleme cu șeibele de foc și așa, cu presiunea de ulei și tot așa mai departe, tot ce am zis până acum, dacă îl strângi prea tare, o să crapi brida asta la jumătate. Nu crapă gen în momentul în care o strâng, ci o să crape după o perioadă de mers. În timpul mersului, explozia împinge foarte puțin injectorul, gen face puțin presiune în injector și din cauza asta forțează tot în bridă și o să pocnească pe jumătate. Și e un pic cam costisitor să schimbi brida asta. De asta trebuie avut grijă la chestiile astea. Să nu fie nici prea slab, că după aia distrugem motorul, dacă e prea strâns, distrugem bridele. Dacă o bridă din asta se crapă la jumate, gen nu o să mai ține injectorul, nu o să sară în sus să-l găsești prin capote sau ceva, dar o să scape pe lângă el și să ajungi iar la presiune de ulei din cauza unei bride. Unde am ajuns Că poate în mers, gen fiind pe autostradă sau ceva, sau pleci în concediu sau orice chestii, e posibil să nu-ți dai seama, să nu auzi că se întâmplă ceva la motor. Și dacă nu auzi și mergi cu ea așa, te trezești direct cu becul de la lampa lui Aladin, pe roșu, în bord și e nasol. Cam orice element de pe mașina asta are o poveste în spate. Să mor dacă nu. Regenerarea la modelul ăsta, ca la multe altele, se face cu post-injecție. Adică se injectează o cantitate de motorină în plus, care ajunge pe evacuare, ca să ajungă filtre de particule în 5-600 de grade cât are nevoie ca să intre în regenerare. Ok, și explicații Problema... explicații pentru ăștia ca mine, care nu știu unde se injectează. Se injectează gen Aici. în camera de ardere, doar că nu o să o comprime să o explodeze, ci o injectează în momentul în care aruncă pe evacuare. Deci când deschideți cu apă de evacuare, o dă pe acolo. Da. Și Nu are în DPF niciun injector sau ceva de genul. nu are niciun injector, nu are nimic. Se face chestia asta doar ca să ajungă în temperaturi înalte și o mică parte din motorină ajunge în ulei. Și pe jos ai un punct de minim, un punct de maxim și un punct de diluție. Un X de diluție, de fapt. Și o să vezi că după, nu știu, după ce faci revizia și îl pui la maxim și mergi cu ea 6.000,
7000, o să vezi că uleiul e mai sus. A, bine, asta în caz că nu mănânc ulei. Dacă mănânc ulei, clar o să-l vezi de jos. 7 nu vezi niciodată când trece. Dar o să vezi nivelul undeva cât mai aproape de X, gen între maxim și X. Asta e nivelul de diluție de se află în ulei. Clar, când a ajuns nivelul la X, deja ai o cantitate de aproximativ 1 litru de motorină în ulei. Cam 1 litru în cape de la maxim până la X. Clar, trebuie avut grijă și la asta. Chiar dacă are senzor și te anunță când ajunge la o diluție foarte mare, îți apare martorul că trebuie să faci revizia. Chiar dacă n-ai atins kilometri sau timpul sau ceva, îți apare. Ăsta e un lucru bun. Motorină. Noi am pus mufele la injectoare, deci nu se pornească 100%. Vreau doar să-i dai ca să amorseze, să-și ia și ulei, da? Hai că începe să vină motorină. E gata mașina bruscă, nu? Da. E gata din 2014, de când ai este... Da! Bine, acum nouă ne-ar fi plăcut să facem proba de drum, numai că unii n-ar fi de acord. Ne trebuie plăcuțele astea de aici. Bun. Cred că s-au zis toate lucrurile interesante, nu mai e neapărat nimic acum. Cred că am zis suficiente lucruri, încât să nu mai zic nimic acum. Ține-te. Să vină rare și aici să le arate la oameni ce au de câștigat. Un set de șurubelnițe din care avem și noi. Și un erau pe aici, nu mai știu unde sunt. Și un organizator, ca să fie și lucrurile puse la un loc. Trebuie doar să scrieți jos în comentarii ce probleme ați avut voi la mașinile noi. Și ne vedem data viitoare. Totul pui mâna pe ăla.